Bezei Live, dragi prieteni, Bezei Live Premium. Avem plăcerea, ne reîntâlnim o activitate din plin pentru domnul Călin Georgescu și astăzi, alături de domnia sa, vom aborda cele mai fierbinți subiecte. Vom începe cu ceea ce se întâmplă pe plan internațional, vom ajunge și la suveranitate, mai mult ca oricând avem nevoie de ea, dar și vom, cu ajutorul domnului Călin Georgescu, soluții imediate pentru România, o Românie care, din păcate, este în derivă, având în vedere ce clasă politică avem. Domnule Călin Georgescu, vă salut cu mare, mare drag și mă bucur că ne reîntâlnim. Vă mulțumesc foarte mult, bună ziua, eu vă mulțumesc. Și de apreciat, iată, promovăm domnul Călin Georgescu, puteți să-l urmăriți. Vorbim de portul nostru tradițional, de tradițiile noastre sunt cele mai importante. Și domnule Călin Georgescu, aveți experiența, ce se întâmplă pe planeta noastră, ce se întâmplă pe plan internațional? Iată, sunt, eu aș da doar câteva repere, vă las pe dumneavoastră să dezvoltați. Din America, iată, marele crah, băncile cad, Europa e izbită din plin. Pe de altă parte, aș da doar un singur exemplu sau două. În Cehia, la Praga, am văzut ce manifestația a fost. Zeci și zeci de mii de oameni care au spus nu războiului, nu înarmării și, credeți-mă, dragi prieteni, nu i-a plătit Putin, ca să terminăm odată cu tâmpenia asta. Nici în Franța lucrurile nu stau bine deloc, chiar Macron a fost invitat, a ajuns în China. Iar, nu în ultimul rând, iată, China, ceea care reușește să pună la aceeași masă și Iranul și Arabia Saudită, o pace istorică. Vă las pe dumneavoastră, domnule Călin Georgescu, să analizați, să dezvoltăm acest subiect. Vă mulțumesc, foarte, foarte bine, mulțumesc. Acum, mergând însă direct legat de așa, vă rog, popular, știți, asta nu se înțelege, că desapărarea țării nu stă doar în muniție și soldați. Apărarea țării înseamnă o stare de spirit pe care ar trebui să o avem. O stare de spirit în care aperi valorile țării prin portul popular, prin tradiții, prin obiceiuri, cultură. Acestea sunt piesele de rezistență pe care nu le promovează de 33 de ani deținătorii de putere în această țară, ba din contră le îngroapă. Și asta trebuie să știe poporul român, pentru că numai sub această formă, apărând tradițiile, obiceiurile, cultura, tot ce am primit de la moșii și strămoșii noștri, purtându-le din punct de vedere al înțelepciunilor, ne apărăm țara. Acum, mergând mai departe, într-adevăr, la ce a spus, așa aș caracteriza într-o singură propoziție situația asta la nivel mondial, având două observații. Prima, oamenilor i s-au furat mințile și ei și-au vândut sufletul. Așa arată astăzi omenirea. Este o situație relativ similară de acum 2000 de ani. Iisus Hristos a fost răstignit. A fost răstignit pentru că acesta a fost mesajul și tu însuți i-a transmis omului. Și omul nu a făcut acest lucru și a purtat tot timpul etichete. Și după 2000 de ani este crucificată umanitatea. Asta se întâmplă astăzi. Este crucificată creația însăși. Și sigur că pentru sistemul globalist oligarhic am un singur mesaj. Că după crucificare urmează totdeauna înviere. Și cine luptă pentru Dumnezeu și neamul său nu va fi învins niciodată. Acesta este punctul de inflexiune, punctul maxim la care trebuie să ne regăsim. Și atunci vom înțelege ce se întâmplă cu noi în această, în această mișcare uriașă care este provocată de cei care doresc supraviețuirea, ați punctat deja câțiva, de cei care înțeleg libertatea
Și poporul român trebuie să înțeleagă că puterea este la el, nu la cei care dețin puterea fiind numiți de alții. Noi Exact. nu am ales în acești 33 de ani pe nimeni, domnul Cuțan. Toți aceștia au fost numiți. Și vremea marii schimbări a venit. Ceea ce ni se întâmplă nouă astăzi, tuturor ca oameni, este un lucru extraordinar. Pentru că putem asista și putem participa, de fapt, la marea schimbare fundamentală. Ce înseamnă asta? Înseamnă schimbarea de sistem. Am spus-o și o spun mereu. Nu poate să fie înțeleasă dezvoltarea economică, protecția socială, binele, bunăstarea în general a unei nații, cel puțin astăzi și în mod special ce discutăm de națiunea română, fără să înțeleagă că trebuie schimbat sistemul. Sistemul a fost construit și promovat greșit. Pentru că sistemul tehnoglobalist vede și ei, în general, globaliștii, ei văd totul prin grila lor informațională făcută de ideologia creată de ei. Adică realitatea obiectivă este înlăturată rapid. În momentul în care pledezi sau vorbești despre realitate, ești contra lor. Cred că am fost foarte clar. Asta este Da. ideea. Și de aici plecăm. Ori, ceea ce este foarte grav în România este că nu este dată informația poporului și nu este dezbătută, dacă vreți. Deci totul se află în această grilă informațională. Pentru că țara însăși este prinsă în acest conglomerat de obediență față de sistemul tehnoglobalist, față de mișcarea globalistă, nu se văd mișcările din afara țării. România nu este doar în Europa. România este, ca orice altă țară, în această lume. Ori în Da. această lume, domnul Cuțanu, deja s-a început un proces masiv de dolarizare și de euroizare, în care deja schimburile mari, gigantice, ca resurse și ca produse finite, se fac în alte monede. Mă refer cel puțin la schimbul între Rusia și China, vădit clar față de toată lumea. Și asta se întâmplă în rublă și se întâmplă în ien. Și nu mai există o altă definiție mai bună decât a spune că peste 60%, dacă nu mai bine, asta ca să fiu foarte sigur, se întâmplă în alt schimb de alte monede. Schimbul economic în această lume. Deci nu este cel în euro sau în dolar. Pe de altă parte, remarcăm, așa cum foarte bine a spus, un lucru care a trecut total neobservat. Întâmplându-se Exact. săptămâna trecută, cred că vineri, de fapt, da, a avut loc, Da. deschiderea canalelor diplomatice între două puteri asiatice gigantice. Mă refer la Arabia Saudită și la Iran. Deci acest dialog între Riad și Tehran este un fapt care a trebuit să ne dea de gândit și să înțelegem că suntem de departe nu doar în afara terenului de joc, în afara stadionului. Adică ce se întâmplă pe teren, unde noi ar trebui să fim actori, cum am spus atâtea ori, actori pe această scenă diplomatică mare a lumii. Noi nu doar că suntem în afara terenului, suntem în afara stadionului. Nici măcar înăuntru stadionului mai suntem ca să putem vedea. O, da. Și acest lucru, vreau să punctez puțin acest episod între Arabia Saudită și Iran. Prințul moștenitor Mohammed bin Salman al Saud a punctat vârful diplomatic. Pentru că, în primul rând, se conturează o
relație care poate deveni istorică între două superputeri asiatice, cel care exportă petrol și cel care are arma nucleară, da, într-o situație foarte conflictuală pe care eu am definit-o la ultima emisiune ca interviu la Realitatea, este un război privat. Exact. Oamenii trebuie să înțeleagă acest lucru. Nu discutăm aici de alte chestiuni legate de state și nu este nimic aici așa ceva. Se vede din pavion, adică și un copil de grădiniță înțelege astăzi acest lucru și cu toate acestea, evident, propaganda merge în continuare. Însă această relație, cum spuneam, între cele două țări a fost sub bagheta diplomatică a Chinei. Asta este foarte important de asemenea. Al doilea punct. Ori China devine unul din jucătorii clar demonstrați, dacă mai trebuia să fie demonstrat, era oricum de mult, China reprezintă unul din jucătorii mari în arena internațională, diplomatică și de promotor al unei schimbări care va fi foarte curând în această lume. Important este unde te plasezi. Într-o perioadă în care noi, cel puțin ca țară și fiecare țară, își poate și trebuie să-și vadă interesele. Dacă rămânem agățați de interesele altora care se joacă cu noi, numai pentru interesul lor, devenim perdanți definitiv. Noi trebuie să ne urmărim interesul nostru total. Ori, China ce a făcut în acest moment demonstrează un lucru formidabil, pentru că ea se înscrie ca o superputere diplomatică și făcând o alianță diplomatică de asemenea cu două puteri care vor puncta definitiv schimbarea economică care se prefigurează în lume și nu doar pentru următoarea perioadă. Menționez cu această ocazie așa, pe deciziile pe care noi ca țară le vom lua vor fi definitorii pentru următoarele secole. Deci ceea ce se va hotărâ în această perioadă care nu va depăși mai mult de 2 ani de zile vor fi definitorii pentru următoarele secole. Căderea băncilor, două până acum, dar cel puțin prima foarte importantă, să știți, acel Silicon Bank. Da, da. Pentru informarea telespectatorilor, să spunem, este o bancă care a fost tot timpul la remorca Casei Albe. Așa. Și care a fost, să zicem așa, slujitorul de serviciu pentru multe plăți care trebuiau făcute în zona industriei militare și în special pentru plata anumitor acțiuni în Ucraina. Explosiv, interesant. În momentul în care această bancă a căzut, nu este doar căderea ei, mă rog, să spunem, legată de acțiunile de ordin financiar-bancar. Este exclus așa ceva. Aici sunt multe forțe care activează și cel puțin o ipoteză pe care o menționez acum și mă rezum doar la acest aspect, este că se dorește și o curățire a acțiunilor, să spunem, negre, făcute înainte. În așa fel încât să cureți terenul. Nu e puțin lucru de spus, pentru că el va avea toate acestea și vor mai veni și altele, vor avea efect și în Europa. Europa care este deja din ce în ce mai izolată, din ce în ce mai perdantă și unde doar țări cu un bagaj al resurselor încă bun, cum este România, se mai pot ridica. Menționam de curând poziția și influența Chinei inclusiv în jurul nostru. Vezi Ungaria, vezi Moscova, a fost ministru de externe de curând, Wang Yi, iar luna aceasta va veni președintele Xi Jinping
La Moscova în vizită oficială. Corect. Dom'le, pentru toată lumea. Asta nu este un lucru pe care îl poți ascunde pentru că tu ai primit altceva pe bilețel ca să transmiți. Este de natură să înțelegem că toți trebuie să tragem la aceeași barcă. Și toți trebuie să înțelegem că a venit vremea ca dincolo de sau peste toate ambițiile, urile, intrigile care ne-au apăsat atâta timp, este patria, este veșnicia neamului. Și aici trebuie să ne găsim, chiar dacă nu ne-am înțeles de fiecare dată. Acesta este mesajul meu către toată lumea și nu doar către clasa politică. Momentele sunt de mare însemnătate pentru că se vede absolut clar din toate elementele că se dorește acest război. Pentru motiv pe care îl cunoaștem din istorie. Orice război curăță mizeriile celui care le-a provocat, în așa fel încât el să rămână curat și să înceapă o nouă acțiune economică, evident, tot controlată de același care a provocat războiul, aceeași entitate. Or, noi nu trebuie să avem de a face cu așa ceva. Poporul român nu are nimic de a face cu războiul din Ucraina. Sunt, de asemenea, lângă acest aspect, domnul Cuțanu, sunt cifre zdrobitoare de umilință pentru poporul român, pe care doresc să le menționez în această emisiune, față de așa zisul, să zicem, sprijin pe care statul român îl acordă, repet, Ucrainei. Eu nu spun că nu sunt probleme. Mor tineri și de o parte și de alta, a ambelor părți. Și asta este grav. Nici unul n-ar fi trebuit să moară. Dar se pune problema ajutorului pentru familiile izolate. Nu știu despre ce este vorba, dar pot să dau niște cifre. Și anume că alocația pentru un copil în România este fix pe lună, este de 243 de lei. Alocația pentru un copil refugiat din Ucraina în România este de 3.700 de lei. Și este foarte relevant. De asemenea, cei care au case pe lângă București sau în orice caz în țară, e mai puțin important, eu cunosc cazul concret și cazul de lângă București, primăria oferă pentru a plăti chiria în momentul în care tu accepti să primești o familie din Ucraina să stea în casa ta goală sau în sfârșit sau pe care o pui la dispoziție, 2.500 de euro. Este jignitor la adresa poporului român care stă într-o sărăcie uriașă, oameni care și copii care cresc și dorm pe sub poduri, în canalele Bucureștiului, unde sunt sute de copii care cresc acolo, copii care dispar pe an pe rețeaua de pedofilie, tot acest jaf și furt de resurse de neimaginat care a dus țara în sărăcie, iar cei care produc, producătorii, practic, de exemplu, de grâne, nu își pot vinde grânele pentru că totul a fost deblocat de către grânele venite cu un alt preț din Ucraina. Okay? De asemenea, produsele tale, deci noi anul trecut, nu mai vorbim de anul ăsta, este și mai grav, cumpăram struguri din Polonia, noi având cea mai mare producție de struguri. Nu mai vorbim de toate gama de produse. Roșii, castraveți, mere, nu mai vorbesc. Merele sunt din Polonia. Or, noi avem mere pentru jumătate din Europa. Urmăriți de unde vine sucul de măr în magazin. Și răspunsul este foarte clar. Vindem, de fapt, exportăm grâu și nu importăm nici măcar făină, ci importăm aluat, congelat.
Rockman. din Ungaria, apropo. Avem producție peste necesarul nostru, între 5.000-7.500 de megawați, producem peste 13.000 și noi importăm gaz de la vecinii noștri din Ungaria. Deci lucrurile arată foarte precis că aici se dorește distrugerea poporului român. Ori sub acest aspect e clar că nu mai ai cui să te adresezi. Adică este o chestiune imposibilă. Și vedeți, toate lucrurile astea vin de la ceea ce am făcut fără să gândim. Sau au fost atât de obedienți și care au fost la deținerea puterii în România, încât au dus țara noastră într-un stadiu extrem de grav. Și menționez în special faptul că suntem membri Uniunea Europeană și NATO. Vedeți, suntem și am fost și suntem singur în continuare, datorită celor de la putere, cei care am fost permanent, să spunem, foarte atenți și disciplinați cu privire la partenerul nostru strategic, corect? Da. Și cu toate acestea, România este pe ultimul loc din punct de vedere economic. Or, cred că este o rușine și pentru America să aibă un partener în care, de fapt, nu a investit nimic. Sau nu l-a ajutat, de fapt, cu nimic. Și a trebuit să ne dea de gândit. De asemenea, în articolul 148 din Constituție, rog a se vedea, legat de integrarea Uniunii Europeană, este foarte clar precizat că tratatul Uniunii Europene este peste toate dispozițiile date, sunt peste legile statului român. Deci noi practic ne-am cedat suveranitatea odată cu intrarea Uniunii Europeană. Capitolul 3 din tratat prezintă toate dispozițiile în care România a cedat pe profil, ca să spun așa, al fiecarei instituții și activități și a cedat suveranitatea. Or, să ne înțelegem bine, ești parte dintr-un club atunci când nu doar dai, ci și primești. Întrebarea este ce am primit noi în schimb. Nimic. Și sub acest aspect, poporul român trebuie să înțeleagă că a venit vremea schimbării. În primul rând, trebuie să înțeleagă de asemenea că suveranitatea pleacă, țării pleacă de la suveranitatea fiecarei persoane. Noi nu putem să discutăm de suveranitatea țării atâta timp cât suveranitatea persoanei nu există. Și de aceea, proiectul de țară pe care eu l-am propus de 12 ani și care acum a devenit de curând un proiect politic prin prezența mea ca președinte al partidului Alianța Antreprenorilor și Agricultorilor, proiectul de țară, hrană, apă, energie devine proiect politic, a precizat foarte clar și precizează evident că ce avem de făcut este să ne întoarcem la ce este elementar pentru noi. Să avem, în primul rând, mai ales în situația de pată, să avem acces sau rezerve la apă curată a locului, să avem acces și rezerve de hrană și, evident, acces la resurse energetice de care suntem total dependenți și pe care le putem administra singuri dacă avem capacitatea și mai ales sau comunității care să se implice, să poată să genereze o asemenea, să spunem, siguranță energetică fără a mai depinde de ceea ce înseamnă sursa statului, pentru că nu mai există stat. Noi toate rezervele și resursele energetice sunt date străinilor. Deci, cu alte cuvinte, plătim factura, cea pe care o plătim, oricum, foarte, foarte mare, cum știți bine, o plătim, de fapt, străinilor. Ea nu ajunge, de fapt, în banca statului român.
Și toate aceste lucruri nu fac decât să ne ducă într-o națiune perdantă. Ori, din punct de vedere, am două observații. Din punerea la acțiunii mari, Așa. Noi trebuie să înțelegem că avem 5 puncte pe care țara trebuie să le urmărească. Asta înseamnă strategia țării foarte clară, mai ales în această perioadă. Indiferent că tot timpul mi-aud aceste chestiuni, domnule, că noi suntem membri ale Uniunii Europene și membri NATO, domnule, de acord, e ok, am înțeles. Nu trebuie să-mi repetați de atâtea ori. Ideea este unde este suveranitatea și interesul țării. Asta mă interesează. Despre asta este orice vorba. Proiect, poftiți? Zic, despre asta este vorba. Sigur că da. Adică orice proiect pe care eu, să zicem, îl accept din partea Uniunii Europene sau, nu știu, negociez pentru el, poate că nu s-a negociat nimic până acum, să fie în interesul românesc, în interesul națiunii române. Asta trebuie să facă fiecare parlamentar. Și nu fac așa ceva. Deci revenim, cele 5 puncte ar fi următoare. Legi simple, puține și pe înțelesul tuturor. 2. Funcționari bine pregătiți care să pună în aplicare aceste legi. 3. O monedă sigură și stabilă. 4. Taxe și impozite mici ca țara să se poată dezvolta. Și 5. O țară curată și îngrijită. Astea sunt piesele de rezistență pentru o națiune suverană, în care piesa de rezistență, domnul Cuțanu, o reprezintă clasa de mijloc. Exact ceea ce s-a distrus pe 23 de ani. Clasa de mijloc este motorul bunăstării unei societăți. Iar ea, ca să se dezvolte, să crească, să existe până la capăt, că exact în situația asta suntem acum, este dată de răspândirea largă a micului proprietar producător. De aceea, orice, nu știu, garaj, orice brutărie, orice atelier de ceasonicărie, de tâmplărie, eu îl voi apăra. Și acest partid pe care îl reprezint astăzi aici, Partidul Alianța Antreprenorilor și Agricultorilor. Pentru că din acești mici producători se poate dezvolta țara. Ei duc la creștere. De aceea îi voi apăra. Și problema nu se pune doar să existe un mic proprietar producător, ci să fie cât mai mulți și o rețea cât mai mare, să fie acoperită toată țara cu așa ceva. Pentru că asta înseamnă suveranitate. Asta înseamnă momentul în care omul este liber. Este liber prin proprietatea lui, prin ceea ce produce el. Noi nu mai producem nimic astăzi, nici scobitor nu mai producem. Totul este importat. Hrana este importată. Hrana. E impropriu spus. Alimentele. Pentru că, practic, corupția este generalizată. Vă rog să urmăriți că nu s-a mai discutat nimic de corupție. Și toate aceste fonduri, toți acești bani dați cu nemiluita pentru așa zisele programe de întrajutorare pentru familiile din Ucraina, sunt date pentru că prin corupție s-au uns anumite balamale. Ori circulă și pe internet și toată lumea știe de bancheturile și de petrecerile pe care le fac ucrainienii astăzi. În care doar modul în care este îmbrăcat sau îmbrăcată o persoană de acolo dovedește că nu sunt chiar atât de săraci, cum se spune. Și pe de altă parte, sincer, domnul Cuțanu, am văzut și eu, ca și dumneavoastră, cred, și ca mulți alții, mașini cu număr de Ucraina în România. De lux. Da, noi nu avem așa ceva. Da. Adică, totuși, stai să te gândești, bă, frate, de unde? Și ăla mai și primește ajutor de la statul român. Lăsând la o parte că tot ce înseamnă respectarea minorităților, respectarea limbii materne a fost complet înlăturată pentru românii noștri aflați pe teritoriul astăzi al Ucrainei, un stat de altfel inventat. Și nu doar atât, ci faptul că nimeni nu mai ascultă. De aceea eu sunt convins că adevărata revoluție va veni. Și nu doar în România. Spuneați de
Cehia. Este un element important ce s-a întâmplat acolo. Uitați-vă ce s-a întâmplat și în Georgia. Da. Deci este clar că oamenii se trezesc. Nu vor mai sta foarte mult timp sub acest bocanc globalist, care este unul și același lucru cu ce am avut în comunism. Și comunismul și capitalismul au avut un singur obiectiv, și anume formarea unei oligarhii, cea care ne conduce astăzi. Și au venit din același loc, de pe Wall Street. Este de neimaginat ca, gândiți-vă, din datele pe care le am, peste 50 de miliarde au plecat numai din Europa pentru așa zisul ajutor. Au plecat peste 100 de miliarde din America. Tot pentru Ucraina. Bine, stai să te gândești ce se întâmplă acolo. Adică cât de mare poate să fie miza încât să împingi la maxim, să distrugi națiunea ta pentru un interes de fapt meschin privat. Lăsăm la o parte crimele care se întâmplă. Și tot acest demers pe care noi a trebuit să-l facem se rezumă la un singur lucru, la atitudine. Noi trebuie să avem atitudine, nu mai putem accepta la nesfârșit această poziție de umilință, de îngenunchiere în fața străinătății și în fața celor care dictează ce este bine în țara mea. Eu stabilesc ce este bine în țara mea, ca popor. Poporul român este suveran. Nu poate să treacă nimeni peste poporul român, iar poporul român dorește pace, dorește binele căminelor, dorește liniște, dorește rost. Iar acest rost se realizează prin pace. De aceea am spus și revin. Punctul nostru de solicitare astăzi este neutralitatea. Nu avem ce să căutăm. Nu este războiul nostru. Nu este treaba noastră. Lăsând la o parte că toate manipulările și toate mizeriile care se întâmplă în acea țară, din provocate și promovate practic de către un psihopat care își distruge poporul. Știm bine ce s-a întâmplat înainte. Știm bine ce au însemnat alegerile în Ucraina. Știm bine cum au fost schimbate la vremea respectivă. Clovnii de la Davos s-au prăbușit. Am spus și repet, sistemul oligarhii mondial s-a prăbușit. Rămâne ca noi, așa cum am spus la începutul emisiunii noastre, așa, să luăm decizii juste, pentru că ce vom hotărâ astăzi va fi viitorul pentru următoarele secole. Adică nu se mai putea schimba, asta țin să spun. Deci decizia de această perioadă va fi hotărătoare pentru întreaga națiune română. Pentru că totul se reorientează. Uitați-vă încă o dată ce spuneam mai devreme apropo de relația diplomatică deschisă, începută foarte hotărât prin intermediul Chinei între Iran și Arabia Saudită. Este crucial. Vizita președintelui Chinei. Păi domne, China cu Rusia la Moscova. Da. China cu Rusia împreună deja spune foarte mult. Este imposibil să gândești că ai putea să schimbi un asemenea drum hotărât de două puteri majore. După aceea BRICS-ul. Păi BRICS-ul luptă exact pentru ceea ce noi vorbim, nu doar noi doi, ci se vorbește în România. Luptă pentru naționalism. Ca fiecare națiune să fie independentă. Asta fac toate țările din BRICS. Lumea întreagă, subliniez, nu se reduce doar la Europa. Nu se reduce, punct. Aici vorbim de o lume mare, angajată total în a elimina pe cei care vor conducerea unică și gândirea unică. De aceea am spus, cu siguranță am spus și în emisiunea dumneavoastră și o repet, noi avem de păstrat drumul drept al credinței noastre creștine împotriva gândirii unice. Noi nu ne putem juca cu așa ceva. Pentru că practic distrugem generații, distrugem o țară întreagă.
Și atunci a transmit încă o dată poporului român: creați cu toate forțele, cu toată voința, într-o situație în care ne aflăm astăzi și în care nu mai există stat, creați comunități mici. Veți apă, apa limpede a pământului și hrana locului, toate însuflețite de energia pe care acest pământ minunat o degaje. Faceți orice este posibil pentru a nu mai depinde de toate, să spunem, grupurile externe și mai ales de magazinele non-alimentare, că de fapt nu sunt alimentare, unde te duci și iei de pe raft exact ceea ce nu trebuie pentru sănătatea ta. Faceți orice este posibil în a sprijini țăranul român, în a sprijini micul meseriaș, în a crea comunități puternice, autosuficiente, care să se auto-întrețină. Singura soluție, nu doar pentru acum, ci și pentru viitor, pentru redresarea economică a României, este răspândirea largă a proprietății productive. Asta este cheiajul. Și modul în care țara va înțelege că avem nevoie de o singură doctrină din punct de vedere al gândirii economice, și anume cea suveranist distributist, adică răspândirea largă, nu a banilor, cum greșit este influențată de către mulți farisei astăzi, ci răspândirea muncii, răspândirea prin asta puterii prin care tu ești suveran. M-ați înțeles? Deci răspândirea libertății. Libertatea nu este o chestiune pe hârtie care a venit foarte fin manipulată de către doctrina, că este o doctrină soroșistă, în 1990, cea care a distrus total societatea civilă în România. George Soros, un perdant de altfel, într-o țară demnă ar fi trebuit să fie declarat astăzi persoană non grată. Și el sau Bill Gates, care apropo s-a îmbogățit furând un patent. Windows nu a fost al lui. Și după ce a făcut asta, a promovat ce? A promovat exact vaccinul. Și te întrebi, noi suntem acuzați că punem problema legată de vaccin, cel puțin din punerea faptului că, domne, nu m-a obligat, nu am nimic cu alții, corect? Dar nu m-a obligat cu mine. Dar discutând despre acest element, cum promovează un inginer de internet, promovează acțiuni medicale, vă întrebe pe dumneavoastră. Și mai și este ascultat. În plus de atâta, Africa astăzi, continentul african, este legat deja complet de China și Rusia. Să ne înțelegem bine. Este un continent care s-a trezit și care refuză colonialism, refuză să mai fie sclav. S-a văzut limpede în discuțiile cel puțin avute cu Franța în ultima perioadă, de câte anumiți conducători și șef de stat din Africa. S-a văzut în pozițiile avute de către mulți alții în ultimele perioade, cel puțin legate de întâlnirea de conferințe de securitate la München și G20 din India. Cert este un lucru, că toate aceste fonduri care se investesc masiv într-un război care nu este al nostru, nu doar al României, ci al niciun alte țări, pot rezolva masiv problemele de sărăcie și economie în majoritatea țărilor din lume pe care le avem. În mod special discutăm, evident, de țara noastră. Numai la ce v-am spus, de banii care se dau pentru așa zisele ajutoare, cu ei rezolvi toată problema economică din România. Deci banii există. Numai că ei sunt dirijați fals de către cei care ar trebui să îi protejeze pentru poporul lor. Noi nu avem conducători de glie. România are nevoie, astăzi mai mult ca oricând, de conducători de glie. Am fost întrebat acum, de curând, dom'le, ce a trebuit să aibă, sau ce aptitudini, sau ceva de genul ăsta, sau ce calități ce a trebuit să știe un președinte de țară. Dom'le, trebuie să știe un singur lucru. Ce spune inima lui? Și inima lui trebuie să spună: îmi iubesc țara și poporul. Atât.
Restul vine de la sine. Că dacă îmi iubesc țara și poporul, nu mi iau consilier pe Soros și pe acoliții lui, instruiți de 30 de ani. Îmi iau consilieri lângă mine, țăranul român, pe cel care știe să taie lemnul drept. Pe el nu-l iau consilier. Că nu trebuie să știe el totul, președintele. Președintele trebuie să stea pe prispă de vorbă cu țara seara, cum spunea Eminescu, țăranul român. Împăratul țăran stă pe prispă seara și vorbește cu țara. Asta trebuie să facă conducătorul român. Un conducător adevărat. Noi nu am avut conducător până acum. Am avut doar deținători de putere. Și cei care practic ne-au vândut. Bucată cu bucată a fost vândută această țară. Extrem de bogată. Și extrem de dotată din punct de vedere al fericirii. Astăzi lumea nu mai râde pe stradă. Toată lumea stă cu capul în pământ și așteaptă deznodământul. Nu este această atitudine pe care avem nevoie. Noi trebuie să luptăm. Acesta este mesajul cristic. Pentru că biruința este a lui. Noi avem datoria însă ca să luptăm. Că dacă am discutat de biruință, pentru Iisus Hristos acum 2000 de ani era foarte simplu să-și ia o armată de arhanghel și să rezolve problema acum 2000 de ani. Dar nu a făcut-o. Pentru că e vorba de creșterea noastră în conștiință și a se apropie. Țara trebuie să meargă către libertate și lumină. Și lumina nu aceea metaforică. Va fi lumina hristică. Dar pentru asta trebuie să avem noi atitudinea noastră, noi, ca să înțelegem acest lucru. Să-l trăim constant. Așa cum l-au trăit înaintașii noștri. Așa cum a trăit Eminescu. Domnul Cuțanu, sunteți la Iași. Da. Totul este o parodie ieftină legată de Eminescu. Știți bine, cu da. Ziua zilei de naștere. Eminescu a trebuit să fie studiat de la grădiniță până în ultimul moment al unui masterat, să spunem, dincolo de facultate, de toată lumea. Iar un ziarist care se respectă, fără să-l citească Eminescu, nu poate să promoveze. Scurt. Bineînțeles. A fost cel mai important ziarist al națiunii române, dincolo de faptul că a fost o conștiință națională. Și cu toate astea, nici astăzi nu am făcut pace cu Eminescu. În continuare este promovat, în halul în care este promovat, nici nu vreau să mai pronunț că este o energie negativă acest lucru. Dar dincolo de asta, știți că de curând am auzit și eu că vor să scoată și ora aceea de istorie, aia care mai era din da. Cine nu are istorie, nu există. Primul lucru ca să distrugi un copac, nu îi tai doar crăcile sau florile sau fructele. Dacă îi tai rădăcinile, s-a terminat. Noi ținem de rădăcinile noastre. Avem datoria și avem responsabilitatea față de viața noastră pentru a ne menține rădăcinile vii. Iar rădăcinile vii înseamnă istoria țării, unde înaintașii și-au dat viața ca noi astăzi să avem destin. Oriunde a fost, oriunde a fost o luptă acerbă pentru pământ și pentru viață, țăranul român, poporul român a făcut istorie. Ori noi nu suntem în poziția de a accepta o istorie falsă și o lume falsă a celor care au alte interese de departe, nu doar neetice și necivilizate, ci împotriva lui Dumnezeu. Ori noi suntem un popor creștin. Și fiind un popor creștin, suntem în genunchi doar în fața lui Dumnezeu. Nu putem sta în genunchi în fața unor puteri străine, indiferent care este. Noi trebuie să ajungem să înțelegem ce înseamnă de la înaintași, ce înseamnă a fi curajul de a fi român. Curajul de a fi român înseamnă să spun oricărei țări astăzi existente, fie că este China, că tot am vorbit de ea, fie că este America, fie că este Rusia, fie că este Germania, nu contează.
că aceasta este identitatea mea. Suntem ceea ce suntem și nu vom fi decât ceea ce suntem. Suntem într-un moment foarte critic, dar în același timp și foarte înălțător. Și sigur, s-au văzut multe miracole. Și miracolul va da Dumnezeu. Nu ne va lăsa. Dar pentru asta trebuie să avem și noi atitudinea noastră. Asta țin să spun poporului român. Nu stați și acceptați. Umili. Pentru că de aici vine obediența. De aici vine capul plecat. Neam de neamul nostru n-a stat cu capul plecat. Meterezele rezistenței noastre, spunea Vlad Țepeș, sunt lăuntrice. Aici trebuie să ajungem. Nu neapărat de a privi peste gard sau de a privi în exterior, ci în interiorul nostru. Trebuie să trecem în interiorul nostru pentru a înțelege actuala situație. Și simplu fapt că transmitem gândul puternic, gândul cel bun, gândul strămoșesc, gândul care a fost dat de acest pământ înălțător, pe care l-am primit în dar de la Dumnezeu, aceasta ne va da forța de a trece mai departe. Pentru că noi am primit acest pământ prin puterea iubirii date de Dumnezeu. Și doar prin iubire această lume va mai exista. Altfel ea dispare. Și asta se vede cu ochiul liber. Vă rog să vedeți de asemenea ce se întâmplă în anumite state în America. Așa. Viitorul Americii va fi clar separarea lor. Au plecat atât de multe lucruri foarte controversate de pe acest continent. Vă rog să luați în calcul doar America de Sud. Cât a pătimit America de Sud? Oho. Uruguay, Paraguay, Argentina, Bolivia, nu mai vorbesc. Și mulți alții. Vă rog să remarcați că după 18 luni, după ce au oprit și au scos armele din Afganistan, viața a început să-și revină la normal în Kabul. Deci asta demonstrează clar intențiile care au fost acolo, legate de o țară iarăși foarte bogată, Afganistan. Nu e puțin lucru și nu trebuie să mai să întrezărim schimbarea dacă noi continuăm în același stil. Este imposibil așa ceva. Și spun și repet, nu știu câte oară, aici discutăm de schimbare de sistem. Ca președinte al acestui partid, Alianța Antreprenorilor și Agricultorilor, și modul în care vom participa activ la binele comunității românești, la implicarea în alegerile care vor urma la anul, spun un singur lucru. Ne trebuie atitudine. Iar atitudinea noastră trebuie să fie fermă și bazată pe istoria poporului român, care este vie. Istoria este un lucru sfânt, pentru că ea subliniază și este ancorată în adevăr. Ori adevărul înseamnă Dumnezeu. Și aici trebuie să înțelegem toți și să revenim cu toții. Altfel suntem pierduți. Și de aceea aceste mișcări pe care noi le discutăm astăzi internaționale, pe care le-ați punctat și dumneavoastră foarte bine, sunt de luat în calcul pentru că, vedeți, toate țările se mișcă, nu stau. O, da, bineînțeles, acționează. Sigur că da. Nu, nimeni nu stă și pierde timp. Uitați-vă ce face Serbia, nu mai vorbim de Ungaria. Toate se mișcă. Toate, fiecare își caută o zonă în care ce să facă? Să-și adopte o strategie calculată de supraviețuire. Cei care dorm pe ei, evident că dispar. Africa s-a trezit, aproape toată. Toată Africa este împotriva colonialismului, în sfârșit, după atâta timp. Franța este perdantă, definitiv.
Deci toate aceste aspecte pe care le vedem cu ochiul liber, nu mai nu știu, parcă câteodată lumea zici că este legată la ochi, ne arată că fiecare țară, fiecare națiune de pe pământ, sau aproape fiecare, mă scuzați, își caută drumul ei către supraviețuire. România nu poate să accepte la să aștepte la nesfârșit să vină de undeva scăparea sau de fapt nu o interesează. Toată lumea este preocupată când merge la mall sau la, cum se cheamă asta, la supermarket, cu coșul ca să-l umple. Da. Trebuie să ne umplem sufletul de bucurie, de spiritualitate, de noblețe. Nu coșul de noi alimente. Și dincolo de asta trebuie să punem clar educația peste propaganda existentă. Familia este baza și fundamentul societății. Am spus și repet mereu. Este practic cetatea unde noi ducem lupta adevărată. Pentru că o familie puternică și familii puternice vor da o națiune puternică. Și mă uit Așa. la școli. Dincolo de școala unde sunt copiii mei, am cerut mai multă informație de la școli din diverse județe. Da. Peste jumătate, domnul Puțanu, din copii sunt cu părinți despărțiți într-o clasă. Tragic. Asta spune foarte mult. Enorm, spune acest lucru. O Uluitor. tragedie ce se întâmplă. Și sigur că motivele le cunoaștem. Nici n-are rost să mai le povestim. Detaliem. Pentru că fiecare, unul este în dreapta, unul este în stânga și nu se mai întâlnesc. Și copiii rămân pe drumuri. Sau rămân la unul sau la altul. Este ineficient acest lucru. Nu se mai ține cont de nimic. Știți că era un sat în... Adică este, vă rog să mă scuzați, dar era obiceiul la vremea respectivă. Bierna Așa. este lângă Sighișoara. Unde obiceiul satului era așa. Veneau cei doi tineri. S-au sfârșit el și ea după căsătoriți fiind, se duceau la preotul din sat și spuneau, din Biertan, da? Și spuneau, părinte, ne-am hotărât, clar, trebuie să divorțăm. Spunea el. Da. Preotul o întreabă și pe ea, și tu, da, și eu, categoric, nu vreau să, gata, am terminat. Zice, bine, spunea preotul, știți regula noastră strămoșească. Aici este, vedeți, de aici este valoarea și esența apărării țării. Și îi spuneam, da, o știm. Atunci duceți-vă. Ce însemna? Unde se duceau ei? Se duceau într-o căsuță foarte mică, lângă biserică, care era special făcută pentru așa ceva, care avea o singură cameră, un singur pat, o masă, două scaune, o singură farfurie, un singur tacâm, un singur pahar. Și patul era două persoane. Și acolo ei trebuiau să stea o anumită perioadă de timp. Deci, stăteau în același pat, mâncau cu aceeași Da, lingură, da, beau în aceeași cană. Și după o perioadă de cel mai multe ori mult mai repede, băteau la ușă, e, v-ați hotărât? Spunea preotul. Da, ne-am hotărât. Rămânem împreună, ne iubim foarte mult. Despre asta e vorba. O societate românească actuală, conservată pe ideologia neomarxistă, neoliberală, promovată asidu în ultimii 33 de ani, ea distruge familiile. Nu le menține. Și distrugând familie, distrugi țara. Asta vreau să fie foarte clar înțeles. Familia este fundamentul, piesa de rezistență, este inima țării. Acolo bate. În momentul în care familia se reunește toată la masă, într-o discuție, într-o atmosferă plăcută,
în care mama își întreabă copiii, tatăl participă la rândul lui și dezbat anumite probleme ale familiei, discută împreună, stabilesc împreună anumite lucruri ale casei. Împărtășesc ceea ce fac în decursul zilei. Nemai vorbind ziua când se întâlnesc, în special duminica, cum știți bine, la masă, familie, după liturghie, după Sfânta Liturghie. Eu îmi amintesc, tata era în ziua respectivă, mă miram așa tot timpul ca și copil, dar era îmbrăcat impecabil, la patru aci, cămașă albă, cravată, în costum, mama la fel. Și tăia pâinea. Și când tăia pâinea, domnule, tăia în așa fel cu atât de mare atenție încât să nu se piardă nicio firimitură. Era pâinea noastră cea de toate zilele. Adică înțelesul faptului de a fi la masă împreună era sfânt. Pentru că din împreună, nu numai din împreună, poate să fie împreună țară. Și atunci ești cu Dumnezeu împreună, la rândul tău. În momentul în care aceste obiceiuri, aceste tradiții, această cultură ancestrală dispare, țara dispare. Da. Mulțumesc. Da, dispare țara, din păcate suntem pe ultima 100 de metri. Mulțumesc eu, domnule Călin Georgescu. Eu vă mulțumesc. E de meditat, e profund ceea ce a spus dumneavoastră, dar nu doar de meditat, ci de acționat. Absolut. Mulțumesc mult, vă așteptăm la ea, știu că e orașul la care țineți. Absolut, total. Vă mulțumesc mult și pe tot foarte respect. Ținem legătura, ținem aproape, numai bine, multă sănătate. Dragi prieteni, domnul Călin Georgescu, o persoană cu experiență internațională, inclusiv ce înseamnă zonă de agricultură, ce înseamnă zonă de diplomație, dar pe de altă parte cu un ultim proiect, iată Partidul Antreprenorilor și Agricultorilor. Trebuie să acționăm, nu doar să medităm. Mulțumesc mult că ne-ați urmărit, mulțumesc mult domnului Călin Georgescu. Aici se încheie această ediție VSEI Live, ne vom revedea mâine. Până atunci, colega mea, Georgiana Adam, de la ora 16, continuă promovarea emisiunilor în care promovează tinerii talentați, varii domenii. Până atunci, www.bzei.ro, platforme noastre de Facebook, BZEI, BZEIH, BZEI Live, ne puteți găsi pe YouTube și pe TikTok. Pe mâine. Numai bine, la revedere!